Matei. Spuneam, e interes destul de mare aici la Câmpul Lung, pentru că așa se întâmplă când cea mai galonată echipă din fotbalul românesc, echipa cu cele mai multe titluri, cu cele mai multe cupe, echipa care a câștigat Cupa Campionilor Europeni și Supercupa Europei, vine să joace pe terenul ultimei clasate. Oriunde în țară se întâmplă asta. Steaua este o echipă iubită, o echipă cu suporteri, nu neapărat cu privitori, care ajung la meciuri pe bază de invitație. Suporterii veniți de la București, în jur de 400, poate 500, nu i-am numărat. Îmi spunea patronul clubului înainte de partidă că Steaua avea rezervate aproximativ 480 și ceva de bilete. Așadar, suporterii sunt alături de Steaua la toate partidele, și acasă și în deplasare, fără să intereseze cât de important este adversarul. Acum Steaua se află în atac.